Salutare băieți și fete! În primul rând vreau să vă mulțumesc tuturor pentru susținere. Nu mă așteptam să mă susțineți într-un număr atât de mare, să fiu sincer. Cu toții știm că pe YouTube e mai greu începutul. Chiar dacă cifrele nu sunt grozave, adică să ai 1000 și ceva de vizualizări la un clip, comparativ cu alte platforme, nu înseamnă absolut nimic. Dar având în vedere că e YouTube și știm cu toții cât de greu e să ai un început, mă declar absolut mulțumit. Vă mulțumesc și tuturor celor care mă urmăriți acum și pe YouTube. Cei care încă nu o faceți, dacă vă face plăcere, apăsați acolo butonașul de subscribe. Pentru că anul ăsta zic că vom crea o comunitate foarte frumoasă aici pe YouTube. Ce m-a surprins este că aici pe YouTube vă simt cumva mai aproape, adică simt că putem crea o comunitate mult mai strânsă decât am putea să o facem pe Instagram și TikTok. Poate pentru că acolo clipurile ajung la foarte multă lume și prea puțini acordă cu adevărat interes. În schimb, cei care veniți și mă urmăriți pe YouTube, o faceți din simplu fapt că vă place ceea ce vedeți și vreți să fiți alături de mine și pe drumul ăsta. Motiv pentru care chiar vă apreciez. Mi-ați sugerat câțiva să vorbesc despre cum am ajuns să fiu motociclist și de cât timp merg pe motocicletă. Țin minte că am dat de categoria A la finalul lui 2016. Era undeva prin octombrie când am reușit să iau permisul. Era un frig de nu pot să vă descriu, dar de plăcere, ca tot omul, ieșeam, n-aveam nici echipament corespunzător. Știu că mi înghețau cel mai tare genunchii, toată noaptea nu se încălzeau după aia. Cred că am fost atunci ultima serie de înscriși pentru a da de categoria A, că deja se făcuse foarte frig. Lăsăm aici tovarășii noștri, că tot a bubuit clipul ăla, îl aveți pe Instagram, are 10 milioane deja în 3 zile sau ceva de genul. Așa, să revenim la oile noastre. Am fost ultima serie de înscriși pentru că deja venise iarna. Știu că am fost decât 4 persoane. O polițistă care ne asista acolo la poligon abia aștepta să scape de noi, că era foarte frig afară deja. Și din ce mi-aduc aminte am luat toți 4. Poate am avut și noroc că nu mai acordau atenție, toată lumea voia să termine repede, să mergem acasă la căldură. Undeva pe 15 octombrie am luat permisul și cu categoria A. Conduceam deja B-ul de ceva timp. Cum prindeam un pic așa în jur de 10 grade, țin minte că ieșeam la câte o plimbare. Eu fiind din Craiova, prima plimbare am făcut-o, țin minte, la Târgu Jiu, mersi. Și mie mi s-a părut un traseu foarte interesant, așa, pe distanță lungă. Poate vă amintiți cum era când ați luat permisul și orice distanță de câțiva zeci de kilometri, mulțumesc, era ceva wow. Am început pe o Honda CBR 600 F4 din 2000. Aviz celor care credeți că ne-am născut pe motociclete scumpe și noi, nu se aplică în toate cazurile. Cel puțin nu în cazul meu și printre voi probabil sunt mulți în situația mea. Mersi. Motociclismul se practică în funcție de posibilități. E un hobby destul de scump, dar începem fiecare cum putem. Eu, de exemplu, țin minte că m-am împrumutat. Am dat 2000 de euro pe CBR-ul ăla, bani de care nu dispuneam, și m-am împrumutat cineva de ei ca să pot să-mi realizez visul.
cum am ajuns să fiu motociclist? Păi, tatăl meu a fost motociclist, adică prima dată a luat categoria A, nu avea BU pe atunci. Până să mă nasc eu renunțase deja la motocicletă, își luase BU și așa. Deci n-am avut tangențe cu el în perioada în care mergea pe motocicletă. Și să-mi spuneți voi, nu știu, se transmite pasiunea asta? Eu cel puțin nu țin minte să fi fost așa ahtiat după motociclete neapărat. Oh no, la poliția! La poliția! Bună frumoasă! Salut, salut! Așa, nu mai știu ce ziceam. Că nu l-am prins pe tata mergând pe motocicletă. Deci cumva să zicem că s-a transmis așa subtil microbul ăsta. Nu știu, ziceți-mi voi în comentarii dacă vi s-a întâmplat. Eu, până să îmi iau motocicletă, nu pot să zic că stăteam numai cu gândul la ele. Să zic că am fost de mic, așa, mi-au plăcut extrem. Că dacă stau să mă gândesc, nici nu mi-aduc aminte dacă le observam pe stradă înainte să am motocicletă. Poate treceau așa, fără să bag de seamă. Dar momentul în care s-a declanșat acolo totul, era o zi de vară, eram la țară, un prieten al tatălui meu a venit cu motocicleta la poartă și ăla a fost primul moment în care am văzut o motocicletă de aproape și nu știu cum. Mulțumesc, mulțumesc, m-am simțit ca Moise la faza asta. Ăla a fost momentul efectiv când mi s-a activat ceva. Când am văzut motocicleta aia de aproape și am turat-o ca orice băiețaș așa pe loc. Nu mai am zis, trebuie să am și eu. Chiar dacă nu aveam bani la momentul respectiv. Și oricum la început de drum pe motocicletă te gândești că bă, nu investesc mult în ea, chiar dacă dispun de bani, că te vezi cu ea numai pe jos, adică zici că e o investiție pe care o să o faci praf, cum ar veni. Tot pe omul respectiv l-am pus să-mi caute și mie motocicletă, fiind motociclist vechi, știa cine vinde, cine nu vinde și așa. Și mi-a găsit pe cineva care avea F4 ăsta de care urmează să vă spun. Am mers cu el, motocicleta era căzută pe o parte, părea căzută de pe loc după direcția zgârieturilor, dar nu era nimic serios, era doar o carenă așa laterală afectată. Dar eu nerăbdător acolo vă dați seama că n-am mai avut răbdare să caut altceva. Proprietarul de atunci știu că era unul foarte complicat, să zic, nici măcar nu a acceptat să o scoată la un test, să vadă dacă e ok și așa mai departe. Doar a ascultat-o pe loc, a zis că e ok, că se aude ok motorul și am luat-o. Mi-aduc aminte că asta se întâmpla în condițiile în care eu nu urcasem în viața mea pe motocicletă, nici măcar pe scooter, și cu bicicleta nu mai mersesem de câțiva ani. Deci aveam decât varianta să-mi placă, că altă variantă nu exista. Dar înăuntru meu simțeam că n-are cum să nu-mi placă. De la momentul la care s-a întâmplat chestia asta și i-am văzut motocicleta la poartă până când am intrat cu F4 ăsta în curte, a fost o diferență de, nu știu, câteva zile. Totul s-a întâmplat foarte repede. M-a văzut mama cu el în curte și a pus mâinile în cap, dar ce mai putea să zică? Știu că printre voi sunt mulți și mi-a scris mulți de-a lungul timpului și pe Instagram și mă întrebați cum să faceți să vă convingeți părinții să vă lase să dați de motocicletă. Știm cu toții cum sunt părinții, cu griji, văd numai pericole și insistă să nu vă apucați de sportul ăsta care e unul destul de periculos. De ce să mințim?
Ești afară, ești expus, ți se pot întâmpla multe. Dacă aveți cum, faceți ca mine, să se trezească cu motocicleta în curte, că nu mai au încotro atunci. Ce or să fac, or să vă pună să le vindeți. Hai că era să mă înfic direct în ăsta. A dat cu avariile, nu. Ce-mi plac mie ăștia așa, care nici măcar nu mulțumesc și îți vine să-ți bagi ura lor. Așa, motocicleta aia era carburație, fiind din 2000, din 2001 a apărut F4i și de atunci le-au făcut pe injecție pe toate. Bă, motocicleta în sine venise de fabrică roșu cu albastru, dar asta a fost vopsită pe partea de albastru și era un mov țigănesc. Era urâtă cu spume, vreți să vă mint? Acum dacă stau și mă uit la niște poze cu ea, dar pe atunci vă dați seama că îmi plăcea maxim. Era un fel de Dacia și o vedeam ultimul seria 7. Mulți probabil știți cum e prima motocicletă. Nu contează, frate, cât a costat. Nu mai fiți hateri, nu vă mai șucăriți între voi pe prețul motocicletelor. Nu vă mai ignorați din cauza că vezi, Doamne, că unul are motocicletă de 20.000, unul de 2.000. Nu contează, frate, pasiunea asta ar trebui să ne unească cu adevărat pe toți. Până la urmă toți suntem motocicliști. Ar trebui să avem respect unul pentru celălalt și atât. Nu să ne despartă banii și prețul pe care l-am plătit pe motocicletă. Știu că sunt mulți care gândiți așa, dar nu e ok. Cred că în toate orașele sunt grupuri din astea care stau și vorbesc și comentează de rău motocicliștii care au motociclete mai scumpe. Sunt figuranți pentru ei. Nu mai mâncați c***at, distrați-vă, simțiți-vă bine și lăsați hate-uiala gratuit, așa, fără sens. Așa, să revin la bătrânica mea. Mai ales că nici măcar pe aia nu mi-am permis să-mi o cumpăr și a trebuit să mă împrumut. Unii o mai luăm și de la zero. N-avem bani de la mami și de la tati. Și poate că e mai bine așa. Înveți altfel să prețuiești valoarea lucrurilor și valoarea banului. Hai că ziceam că n-am stofă de politician și încep de la a vă vorbi despre prima motocicletă și bântui așa pe cărări. Dar partea bună e că se lungește vlogul și mi-ați cerut să fac vloguri mai lungi. Așa că ne conformăm. Nici nu mai țin minte de câte ori m-a lăsat motocicleta aia în drum. Când ți era lumea mai dragă, ba nu pornea, ba nu pornea, ba nu pornea. Se neca fiind carburație, nu mă pricep așa bine la detalii de-astea. Dar din ce îmi spuneau alții, astea pe carburație, dacă le accelerezi așa fără să fie pornite, bagă benzină, nu știu cum, și când ai să le pornești nu mai pornesc. Știu că i-am luat niște bujii iridium, că se zicea că va porni mai ușor, chiar dacă se neacă cu benzină. Parcă să zic că pornea, dar tot m-a lăsat în drum de câteva ori. Eram odată prin Vâlcea, mă întorceam acasă și între două semafoare, așa, fix în dreptul unei cârciumi, m-a lăsat motocicleta. Mâncava-aș gura voastră dacă n-am stat acolo, începuse și ploaia. Toți bețivii de la cârciuma aia își dădeau cu părerea ce o avea. A fost horror, ce să mai... Astea sunt genul de întâmplări care te amuză mai târziu, nu atunci când se întâmplă, că atunci te umpli de spume. Ei bine, am ținut motocicleta asta un an și ceva. Am luat-o atunci iarna, prin 2016, la sfârșit de an. Și am ținut-o până în 2018. În 2018 am vândut-o și am luat un ZX 6R din 2008 care arăta absolut țiplă. A fost a unui băiat din București care o ținea numai în subterană și nu mergea deloc cu ea. S-a și văzut pe motocicletă că era absolut nouă. Am cumpărat-o în 2018, avea deja 10 ani vechime și ziceai că e scoasă de pe poarta fabricii, efectiv. Și verdele ăla mai deosebit de la Kawasaki,
cu tente așa de gălbui în soare și în rest toate elementele negre pe ea. Mi-a plăcut absolut la nebunie. De data asta, motocicleta asta nu m-a lăsat niciodată în drum. Era deja ceva mai nou. Între timp începusem să lucrez. Dacă vă dor dinții, dați cu un mesaj pe Instagram. Care sunteți din Craiova, mă rog, că n-am vreo trusă mobilă să mă deplasez la domiciliu sau în alte orașe. Pusesem de niște bani între timp, am dublat suma și cu 4.000 de euro mi-am luat ZX 6R-ul ăsta. Îmi plăcea atât de mult motocicleta asta încât eu efectiv nu vedeam momentul vânzării. Nu aveam niciun motiv să o mai vând. Îmi era suficient, nu simțeam nevoia absolut deloc să trec la miar, sub nicio formă. Oricum, ca să exploatez un 600 la capacitățile lui maxime, trebuie să fii un rider de top. Deci nu era cazul să simt nevoia de mai multă putere. Dar, evident, s-a produs și schimbarea. A venit și motivul pentru care am vândut-o. Dar la ce mod? Eram într-o seară cu mașina la spălătorie și a apărut un prieten cu un S1000RR negru, modelul ăla 2009-2014, și s-a produs o altă schimbare din aia, ca atunci când am văzut prima dată o motocicletă de aproape. În sensul că mi-a plăcut atât de mult cum arată și o basculă robustă, așa mare, 600-le efectiv părea de jucărie pe lângă ea. Mai văzusem eu poze așa și filmări pe internet despre S1000RR, dar mersi. Dar atât, în realitate nu văzusem niciuna până atunci. Nu mai știu cât am ținut Kawasaki-ul, un an? Cred că un an l-am ținut. Deci cred că prin 2019 sau cel mult 2020, nu știu, trebuie să mă uit pe la niște poze, că nu mi-mai aduc aminte, l-am vândut. Ceea ce a urmat să cumpăr și anume un S1000RR, același model pe care îl văzusem în seara aia. În seara aia m-am dus acasă și am luat OLX-ul și tot ce am găsit l-am luat la rând, căutând S1000RR. N-am avut multe variante, nu erau prea multe la vânzare și cum mi-ar fi convenit mie să aibă o evacuare făcută, să arate ok și așa, a fost una singură. Așa că imediat am mers după ea. Am mai dublat suma și am mai adăugat încă un pic și am dat 10.000 pe S1000RR-ul ăsta roșu. La momentul respectiv n-am mai avut răbdare să vând Kawasaki-ul. Mi s-a pus boala pe S1000RR în seara aia și nu m-am lăsat până nu l-am văzut în curte. O mai pusesem de niște bani între timp, mi-am permis să-l cumpăr și pe ăsta chiar dacă aveam Kawasaki-ul. L-am tras pe dreapta pe ăla. Evident n-am mai mers deloc cu el, că cine mai merge cu ceva mai vechi când are ceva mai nou. S1000RR-ul ăsta era din 2012, parcă 2012, cel mult 2013. Și a fost motocicleta care s-a dovedit că mi-a plăcut cel mai mult. Cu motocicleta aia am început să postez pe TikTok, pe Instagram, să fac clipuri, reel-uri și tot ce se poate face. Tot cu aia am ajuns și pe la Antena Stars. Devenisem viral cu niște puse din alea pentru căști. A fost o perioadă și o motocicletă super mișto. Deci aia a fost a treia motocicletă, a patra este asta. Am deja 2 ani cu ea și nu știu sincer când am să o vând, pentru că îmi place foarte mult. E super mișto motocicleta, merge extraordinar, nu ai ce să-i reproșezi. Pur și simplu n-ai ce să-i reproșezi. Poate numai să trec la un alt S1000RR, dar mai nou, că au mai apărut două generații, 2024 și 2025. Dar sunt relativ asemănătoare. Cum am cumpărat-o pe asta, mi-a plăcut prea mult. Am mai dublat prețul,
pe care îl dădusem pe a treia motocicletă și am luat-o pe asta. Și la asta am rămas și cred că voi rămâne. Mi-am făcut-o după gustul meu și îmi place la fel de mult ca în prima zi. Mă încântă pe de o parte și Honda 1000 Triple R. E frumușică și are și niște performanțe mișto. Dar până una alta rămâne la BMW. Cu BMW-ul faci treabă. Vorba unui amic, nu e armă ca AG-ul, nici motocicletă ca BMW-ul. Dacă mă urcam un pic pe capot acum, făceam amiabilă cu tine, domnișoara. Străiți. Comparativ cu Instagram și cu TikTok, unde poți avea sute, mii de comentarii, sute de mii de vizualizări, spre surprinderea mea, limitarea asta la câteva mii de vizualizări pe YouTube nu îmi displace. Mă așteptam să... Mersi. Mă așteptam să mă deranjeze cumva să văd cifre atât de mici. Da, uite că din fericire nu mă deranjează, dimpotrivă. Îmi place că veniți doar cei care sunteți cu adevărat alături de mine și interesați de ceea ce vreau să fac. Și sunt convins că vom reuși să creăm o comunitate strânsă aici pe YouTube în special, doar cu oameni de calitate. Că cei care nu sunt interesați automat nu sunt interesați nici să mă urmărească. Și poate că e mai bine așa decât mulți. Mai bine puțin și de calitate. Da. Se prezenta bine, domnișoara. Nu uitați să-mi dați și mie acolo un amărât de like și un subscribe. Apăsați pe cloțopel. Hai să facem să fie bine. Așa mă stimulați și pe mine. Vreți să vă mint? Nu-mi vine să fac dacă văd că nu mă susțineți, nu dați like-uri, nu creștem, nu cresc în urmăritori, în vizualizări și așa. Nu mai fac. Altfel am și o chef acolo să ies așa, să filmăm câte ceva dacă simt suport din partea voastră. Până acum ați fost super ok și chiar vă mulțumesc. Sperăm că o să fie din ce în ce mai bine. Băgați acolo în comentarii ce vreți să bântuim ca subiecte, că le face băiatul. Ați fost atât de receptiv și atât de suportiv și poftim, am ieșit să fac un alt clip pe care sper să am timp să-l editez relativ repede ca să-l postăm și pe ăsta. Am văzut aici o găurică și băieților le place, nu? Văd găurele, văd spații. Pe aici, pe unde mai văd spații? Și găurele pe aici. Mergem ca bicicliștii. Op. Mă înfigeam în bordura aia. Mă duceam la dentist. Ironic. Nimerisem și eu neutru și se face semaforul verde. Au, omlet. Despre ce mai vreți voi să vorbim? De cât timp merg? Păi, v-am spus, din 2016, mă rog, începutul 2017, să zicem, sunt 8 ani. Deci, de 8 ani merg. Ce m-ați mai întrebat voi? Ce motocicletă vă recomand ca începători? Păi, unii poate o să mă înjurați, dar eu nu sunt adeptul motocicletelor mici. Adică ia-ți 125 dacă nu poți să-ți iei ceva mai mare. Dar dacă poți să-ți iei ceva mai mare și ai categoria A, de exemplu, sub nicio formă nu recomandă la nimeni să-și ia 125. Pe principiul ăla, începe cu ceva mic, că mori. Las că nu mori, că accelerația, uite, e aici, e la tine. Vrei să tragi de ea, tragi, nu vrei, nu tragi. Și gata. Acum, dacă te știi teribilist din ăla și nu poți să te controlezi, nu te mai apuca de motociclism, că e periculos.
Dar atâta vreme cât ai ceva în cap și ții la viața ta, cumpără-ți fără griji, nu începe pe miar acum ca nebunul, dar ia-ți un 600 acolo că e suficient. Ia-ți un 600, mergi ușurel cu el acolo, învață-te, e de ajuns, nu o să simți nevoia de mai mult. Dar dacă ți iei 125 de exemplu, crede-mă, garantat o să te saturi de el foarte repede. Și o să te saturi pentru că o să simți nevoia de mai mult. O să simți nevoia de mai multă putere acolo, mai ales când știi că legal ai voie să mergi pe ceva mai mare. V-am zis, dacă ești mic și ai opțiunea doar să ai 125, ok. Acolo alegerea nu e grea. În rest, ia-ți frate 600, bucură-te de el, mergi cu atenție și tot o să fie bine. Nu o să ai absolut niciun fel de problemă. Altfel e o pierdere de timp și de bani. Chinuie-te să vinzi 125, poate pierzi niște bani la revânzare. Bouncy, bouncy, bouncy. Băieții tot băieți, băi, da. Acum, având în vedere dotările motocicletei, eu vă recomand să încercați să găsiți ceva cu ABS. Credeți-mă, vă scoate dintr-o 100.000 de situații care pot fi periculoase și care se pot transforma în accidente serioase sau chiar unde îl tot trimiteți pe Iliescu. Partea proastă e că ABS există în general fie pe naked-uri și dacă vă plac sportivele, cum a fost cazul meu, și nu prea dispuneți nici de bani, e cam ca dracu, e greu să găsești o sportivă cu ABS și în bani buni. Cu cât motocicleta este mai nouă ca generație, cu atât automat vine cu anumite dotări. Dotări care ca începător or să fie mană cerească. Pentru că tu nu o să ai skill-ul necesar să controlezi motocicleta aia așa cum ar trebui, așa că îți mai intră un traction când tragi ca pe cală de accelerație și prinzi ceva alunecos sub anvelopă, în loc să dea cu tine de pământ. Te ține acolo pe stradă, un ABS te mai scapă de dat peste cap, de căzut, oprești foarte eficient. Deci faceți tot posibilul să vă luați ca primă motocicletă, indiferent ce vă place vouă acolo, că asta e subiectivă. Unora le place un model, altora alt model, deci e foarte subiectivă treaba asta cu modelul în sine. Dar faceți tot posibilul să începeți pe o motocicletă relativ recentă ca și apariție, ca să dispună de câteva dotări acolo. Le-a mai făcut o bucurie. Altă ordine de idei decât un 600 vechi fără nimic pe el, mai bine vă luați un miar ca ăsta, dotat cu tot felul de sisteme și tehnologii. Asta e opinia mea. Dacă aveți voi alte păreri, scrieți-le în comentarii. Eu am început de la motociclete fără nimic și am crescut progresiv la motociclete care erau și mai potente și din punct de vedere al puterii și al sistemelor. Așa că îmi asum ceea ce spun și sunt de părere că o parte din dreptate o am. Am văzut cum e să te scoată din motocicleta doar prin prisma faptului că știe ea ce face acolo, ce calcule își face, când tu nu ești atât de experimentat. Și am văzut cum este să fii pus în situația de a nu fi pregătit pentru o anume ocazie, eveniment și așa, să n-ai skill-ul necesar și aproape să o faci de oaie. Sau dacă nu dispuneți de bani și vreți o sportivă, practic să urmați traseul pe care l-am avut eu, luați-vă ce sportivă vă place și vă permiteți și mergeți, frate, ușor. Mergeți ușor că viteza nu e ok. Nu vă luați după mine, nu pot să mă dau un exemplu că vezi, Doamne, merg eu numai legal și așa, că nu e adevărat. Dar fiecare își asumă cum merge. Ideal este să nu abuzați de treaba asta, mai ales când simțiți sau chiar nu sunteți pregătiți pentru așa ceva. De cele mai multe ori, din păcate, o greșeală poate să coste viața.
indiferent pe ce mergeți sau pe ce urmează să mergeți, mergeți cu grijă, nu vă grăbește nimeni. Dacă vreți să-i dați un pic, dați-i, dar cu grijă. Dar în general căscați ochii, că asta vă scapă din multe probleme. Dacă încă nu mă urmăriți pe Instagram și TikTok, aveți linkurile la profil sau în descrierea clipului. În rest, toate cele bune. Scrieți-mi în comentarii ce vreți să vedeți în vlogurile viitoare și v-am pupat!